Bună seara, bun găsit la emisiunea Vocile Iașiului. Vă invit la o discuție despre Operațion Village Roman. Este o operațiune, sau a fost o operațiune de mare amploare în ultimul an al regimului comunist din România. Practic s-a înființat o asociație undeva în Belgia în 22 decembrie 1988, adică exact cu un an înainte de fuga lui Nicolae Ceaușescu. Menirea sa era aceea de a salva localități din România care erau destinate programului de sistematizare a regimului comunist, adică acele sate care urmau să fie practic rase transformate în câmp, locuitorii mutați la blocuri, astfel încât una din idei a fost aceasta, ca pe modelul Amnesty International mai multe localități, eventual din Occident, în special din Belgia la început, apoi din Franța cele mai multe, dar și din alte state, din Olanda, din Elveția, din Germania, din Danemarca, din Suedia de asemenea și din Anglia, trebuiau să adopte o localitate, un sat din România care urma să fie, așa cum spuneam, sistematizat, adică să dispară. Aceasta era metoda prin care occidentalii încercau să salveze satele, tradițiile românești. Discutăm în această seară la Vocile Iașiului împreună cu un domn care a fost impresionat până la urmă de astfel de istorii, nu a știut neapărat despre această operațiune de amploare de la bun început. În schimb, lucrurile au început să devină foarte cunoscute în Occident, astfel că într-un an, după 22 decembrie 1988 până 22 decembrie 1989, deja erau aproximativ 2200 de localități adoptate, să-i spunem. Deci discutăm cu un domn care s-a implicat de la bun început într-o asemenea istorie, militând pentru adoptarea unui sat din România. Este vorba despre Cyril Mochet. Bună seara, bine ați venit! Bună seara. Emisiunea va avea parte de ajutorul și de implicarea prin traducere a lui Dan Daia. Vom discuta împreună cu Cyril Mochet, eu în limba română, adresez întrebările, iar colegul Dan Daia de la Institutul Francez ne va ajuta cu traducerea alături de Cyril Mochet la această emisiune. Bun. Aș vrea pentru început, să ne spună exact cum a aflat de această operațiune și cum s-a implicat. Alors, tout a commencé dans les années, à partir de l'année 1988, j'étais abonné à une revue, une grande revue française qui s'intitule Les Temps modernes, créé par Jean-Paul Sartre, notamment. Totul a început undeva la jumătatea anului 1988, când eram abonat la revista Temps moderne, deschisă de Jean-Paul Sartre. Et ils avaient notamment publié un numéro spécial sur la systématisation qui devait avoir lieu en Roumanie. Revistă care publicase un număr special care privea exact acest subiect al sistematizării care avea să aibă loc în România. Et à 17 ans, c'est l'âge où je m'intéressais beaucoup à l'histoire déjà et où très rapidement on s'enflamme pour des idées et j'étais toujours... La vremea aceea aveam 17 ani, era un moment în care mă interesam foarte mult de subiectele istorice și eram și la o vârstă în care ne aprindem foarte repede când este vorba despre astfel de subiecte. Et j'avais été choqué par le manque de réaction des générations précédentes dans les années 30 avec la montée du fascisme, lorsqu'il y a eu différentes dictatures qui se sont installées notamment en Europe. Și eram foarte atins și deranjat în același timp de lipsa de reacție a generațiilor trecute, vorbind despre ajungerea la puterea fascismului și toate dictaturile care s-au instalat. Du coup, je me suis dit, on ne peut pas à la fois être choqué par ce qui s'est passé avant et ne rien faire dans le présent. Donc, și mi-am spus că nu trebuie să adoptăm o atitudine genul suntem șocați de ceea ce se întâmplă, dar nu luăm nicio atitudine în prezent. Donc à 17 ans, au mois d'avril 1989, j'ai simplement écrit à la municipalité de mon village. Așadar, la vârsta de 17 ani, în aprilie 1989, am trimis o scrisoare administrației locale a satului în care locuiam. Ça se tolmot-conduit, un
tout petit village en Normandie de 1000 habitants. Este vorba despre Sastaul-le-Mont-Conduit, un foarte mic sat din Normandia. Et la municipalité a accepté d'adhérer à l'opération Village Roumain, mais ça s'est arrêté là. Iar municipalitatea a acceptat să adere la această operațiune Village Roumain, dar totul s-a oprit aici. Pentru telespectatori trebuie să spunem că Cyril Mouquet este profesor, actualmente este profesor de istorie și geografie, lucru pe care am omis să-l spun de la bun început. Vreau să mai întreb acest lucru. Ce s-a întâmplat sau care au fost ideile dumneavoastră în momentul în care totul s-a oprit după ce administrația a decis? Vous avez pensé quand tout s'était arrêté après la décision de l'administration de votre village? Opération Village Roumain, aceste operații. Qu'est-ce que vous avez comment avez-vous reçu? J'étais très jeune. Je passais le baccalauréat. Eram foarte tânăr atunci, eram pe cale de a da examenul de bacalaureat. Et comme j'étais arrivé récemment dans ce village, je ne connaissais personne. Donc, și se face că eram sosit de puțin timp acolo în sat și nu cunoșteam multă lume. Voilà, c'était dommage, mais je n'avais vraiment aucun moyen technique, aucune connaissance pour aller plus loin. Da, mi-a părut rău și într-adevăr nu mi-a plăcut că s-a oprit acolo în acel moment operațiunea, dar nu aveam mijloacele tehnice de a reacționa în vreun fel atunci. Et ça aurait pu rester comme cela jusqu'au mois de décembre 1989, qui a évidemment tout bouleversé aussi dans notre vie à Sastaul-le-Mont-Conduit. Și a rămas totul așa din acel aprilie până în decembrie 1989, când odată cu Revoluția totul a fost bulversat, inclusiv viețile noastre ale celor din Sastaul-le-Mont-Conduit. Apropo, ați ajuns la Revoluție. După Revoluție, foarte mulți dintre români care circulă știu sau trec prin diverse localități unde găsesc la intrare, la ieșire, aceste plăcuțe unde sunt specificate faptul că sunt înfrățite cu comuna satul din Franța, comuna satul Y din Belgia și așa mai departe. Sunt practic urmare a acestei operațiuni, Operațiune Village Roumain. Ce s-a întâmplat după 1989? Ați trecut bacalaureatul? Ça, c'est intéressant pour voir comment ça peut fonctionner aussi en France. Une fois que la mairie a adhéré à cette opération Village Roumain et qu'on nous avait attribué le petit village de Boscoteni. Este interesant de văzut și cum lucrurile funcționează în Franța, odată ce primăria a aderat la această operațiune Village Roumain, iar dinspre partea operațiunii a fost atribuit un sat românesc. Le travail était fait pour eux. C'était pas la peine d'aller plus loin. Pentru ei totul era în regulă, numai pentru cei din administrația locală, nu mai aveau nimic de făcut, nu trebuiau să mai continue să facă ceva. Et donc, même ensuite, lorsque nous sommes constitués en association, la municipalité a toujours été là pour nous dire nous vous soutenons moralement. Chiar și după ce ne-am constituit ca asociație, primăria era acolo să ne spună mai degrabă că ne oferă un sprijin moral. Et donc c'est vraiment la création de l'association avec des personnes privées qui a permis de réaliser tout ce que nous avons vécu dans les 10 ans qui ont suivi. Și într-adevăr, odată cu crearea asociației, deci implicarea unor persoane fizice, private, au luat ființă acele acțiuni care au putut fi urmărite în ceilalți 10 ani următorii Revoluției din decembrie. Chiar când a fost lansată această operațiune la o conferință de presă amplă din Belgia, mai multe comune belgiene au adoptat sate din România, iar unul dintre aceste prime sate adoptate este un sat din județul Iași, este vorba despre Jigoreni, din comuna Țibănești. Acest sat era sortit dispariție alături de alte sate din aceeași comună, Văleni, Recea și Griești. Între explicațiile istoricilor români, această operațiune a avut atât de mare succes
Datorită faptului că se adresa unei populații care și-ar fi dorit să facă ceva, dar nu prea, până atunci nu aveau mijloace și ce anume să facă, și în același timp s-a adresat unei populații, în speță dumneavoastră, printre acești oameni, unei populații care înțelegeau exact ce înseamnă dispariția unei localități, dispariția tradițiilor, a vecinilor. Aceasta este privirea istorică. Dumneavoastră cum priviți? Sur l'opération Village Roumain elle-même, sur le succès de l'opération Village. Despre succesul operațiunii Village Roumain în sine. În ansamblu nu, dar ceea ce ați făcut dumneavoastră, pentru că până la urmă și ce ați făcut dumneavoastră a avut un succes, Ensuite, je crois qu'il faut comprendre que je suis peut-être la dernière génération à avoir vécu, à avoir grandi avec l'idée qu'il y avait une Europe coupée en deux, sans doute définitivement. Personne n'imaginait que l'Europe se recréerait en un seul bloc avant une éternité. Trebuie știut încă din capul locului că eu fac parte din poate ultima generație care a avut, sau ultimele generații care au avut acest sentiment al ruperii în două a Europei și a recompunerii ei. Nimeni nu-și imagina că această recompunere a Europei putea să aibă loc într-o zi. Entrer en contact avec la Roumanie, et peu importe si c'était une ville ou un village, mais entrer en contact avec la Roumanie, c'était entrer en contact avec la planète Mars. Intrarea în contact cu România, și nu vorbim aici despre intrarea în contact cu locuitorii unui sat sau unui oraș, este ca și când am imagina contactul cu planeta Marte. Lorsque j'avais rédigé ma petite lettre à la mairie pour adhérer à cette opération, c'est vrai que j'avais justifié en disant que ce serait intéressant aussi de créer des relations culturelles, peut-être économiques, humaines, qui enrichiraient l'un et l'autre village. Atunci când am redactat scrisoarea pe care am transmis-o municipalității, administrației locale din satul meu, am trecut acolo în scrisoare faptul că această relație ar putea duce la îmbogățirea relațiilor culturale, economice, umane, de o parte și de alta. Et tous les gens qui ont adhéré avaient probablement leurs propres raisons, mais moi vraiment il y avait quelque chose qui m'intéressait dans le rapprochement des peuples. J'ai toujours pensé que les seules frontières intéressantes sont celles qu'on peut traverser. Fiecare a avut în această operațiune motivele lui de a adera, dar motivul meu predilect a fost acela al apropierii popoarelor, pentru că eu consider că singura frontieră pe care trebuie să o luăm în considerare este cea pe care putem să o traversăm. C'est pour cela que les premiers contacts ont été extrêmement intenses. Quand on a reçu les premières lettres des gens qui nous répondaient de Boscoteni, c'était presque une fête déjà autour d'une enveloppe, puisqu'on avait un retour, et un retour de gens qu'on ne connaissait pas. Primele contacte au fost foarte intense, nu vă puteți imagina ce sentimente am avut atunci când am primit primele scrisori din partea românilor. Era o adevărată sărbătoare închisă într-un plic. Pour l'anecdote, nous avions écrit donc à des fonctions. On ne connaissait pas des noms, on écrivait des fonctions, donc Monsieur l'instituteur, Monsieur le Pop, le maire, etc. Pentru mică anecdotă a celor vremuri, noi când am trimis primele scrisori, au fost niște scrisori adresate unor funcții, nu unor persoane, învățătorului, preotului, primarului, etc. Et lorsque nous avons reçu la première lettre, nous étions tout contents, nous avons dit c'est le Pop qui a écrit, c'est le Pop, oui, regardez, c'est signé Constantin Popa. Iar atunci când am primit prima scrisoare, am spus, ia uite, preotul ne-a răspuns, pentru că era o scrisoare semnată Constantin Popa. Cum ați ajuns la acest sat din comuna Frămușica, județul Botoșani? Cum s-a... Mai aveți detalii cum a fost repartizat, pentru că era o... Non, nous n'avons jamais... Alors, d'abord, notre relation ne s'est pas faite d'abord avec Frămușica, mais avec Boscoteni.
În primul rând, nu cu Frumușica la început am intrat în contact, pentru că repartiția a fost a unui sat boscoten din cadrul comunii Frumușica. Et c'est un village qui nous a été attribué par l'opération Village Roumain. Este un vilaj care a fost atribuit în mod oficial de către operațiunea Village Roumain. La population était à peu près identique en nombre d'habitants. Populațiile celor două, satului meu și satului respectiv, erau aproape identice. Et les activités économiques étaient presque pareilles, en tout cas sur le papier. Și activitățile economice, activitățile în general, cel puțin în scris, teoretic, erau aproape asemănătoare. Ensuite, on pourra y revenir, nos relations ont été élargies à la commune au village de Frumușica. Iar mai apoi, după ceva vreme, operațiunile și acțiunile în cadrul operațiunii au fost lărgite, extinse în relație cu satul Frumușica. S-a organizat o călătorie, nu? În 1990, cu 4 persoane din satul francez care au venit în Boscoteni. Povestiți-ne ce ați întâlnit prima dată, care au fost reacțiile? Vă așteptați să fie așa cum era? Vă așteptați la mai rău, la mai bine? Les impressions, elles commencent avant même le village. Comme je vous ai dit, c'était plus facile à cette époque d'aller au Japon que d'aller en Roumanie. Impresiile noastre încep încă dinainte de a merge în România și a vizita satul, deoarece, vă spuneam, în vremea aceea era mult mai simplu să mergi în Japonia în călătorie decât să ajungi în România. On est à une époque où nous étions en août 1990 en Roumanie. Eram în august 1990 în România când vorbim despre această călătorie. Et dès la frontière entre l'Autriche et la Hongrie, il y a les restes du rideau de fer. Iar resturile cortinei de fier le-am putut sesiza încă de la trecerea frontierei dintre Austria și Ungaria. À la frontière roumaine, il y a des miradors qui perdurent, il y a les policiers, les douaniers qui continuent de surveiller. On ne sait pas si on va attendre 2 heures ou 24 heures ou plus pour entrer en Roumanie. La frontiera românească erau polițiștii vameși care așteptam. Nu știam atunci când am ajuns dacă urma să așteptăm o oră sau 24 de ore pentru a pătrunde în țară. Cât ați așteptat? Combien de temps vous avez attendu finalement à la frontière? En aidant le douanier, on a dû attendre 2 ou 3 heures, pas plus. 2 sau 3 ore, nu mai mult. Pentru că s-au ocupat și de vameși în același timp. Et lorsqu'on passait la frontière, il y avait des kilomètres de voitures de Roumains qui attendaient pour passer dans l'autre sens. Iar imediat ce am pătruns în țară, din celălalt sens am întâlnit kilometri întregi de mașini de români care așteptau să iasă din țară. Parmi les premières impressions, nous étions arrêtés sur le bord de la route pour pique-niquer. Printre primele impresii, în momentul în care ne-am oprit pe marginea drumului ca să mâncăm ceva, să facem un picnic. Et quelqu'un s'est arrêté en voiture, est venu nous voir et nous a proposé de nous acheter la bouteille en plastique. Cineva, un român, s-a apropiat de noi și ne-a propus dacă nu vrem să-i vindem o sticlă de plastic pe care o aveam, pentru că îl interesa obiectul acela. Donc ça, plus alors les charrettes tirées par les chevaux, l'état des routes qui était catastrophique, les chemins de fer avec les locomotives à vapeur, on remontait 50 ou 100 ans en arrière par rapport à ce qu'on vivait en France. Această experiență, apoi căruțele cu trase de cai, starea deplorabilă a șoselelor, cât și o locomotivă cu aburi pe care am văzut-o trecând, mă făcea să mă gândesc la imagini cu 40-50 de ani în urmă. Et en plus, imaginez que c'est une époque, les 25 ans, où il n'y a pas Internet, il n'y a pas de téléphone portable. Le dernier téléphone que nous avons trouvé pouvant fonctionner, c'était à Cluj. Și trebuie să ținem cont de faptul că ne găseam și într-o epocă în care nu exista un telefon mobil, nu exista internet, iar ultimul telefon pe care am putut să-l dăm a fost la Cluj. Et pendant 8 jours, nous n'avons plus donné de nouvelles chez nous, si tout se passait bien ou pas, vivant ou pas, on était coupé du monde. Și timp de 8 zile am fost cumva
Ni s-a tăiat orice comunicare cu lumea, nu puteam să transmitem la lor noștri dacă trăiam sau nu, dacă suntem bine sau nu. Et pour enfin répondre à votre question, en arrivant à Boscoteni, Și pentru a răspunde întrebării dumneavoastră, susțin la Boscoteni. d'abord, nous n'avons pas pu arriver avec la camionnette jusqu'à Boscoteni, l'état des routes ne le permettait pas. În primul rând, trebuie să spun că nu am ajuns cu camioneta cu care ne deplasasem din Franța până la Boscoteni în sat, starea străzilor, ulițelor nu o permitea. Et là, il y a eu une très très grande émotion de rencontrer les gens avec qui nous avions des échanges épistolaires. Ajungând acolo, am avut o foarte mare, ne-a încercat o foarte mare emoție, întâlnind până la urmă oamenii cu care am avut acest schimb de scrisori. Il y avait eu 3 personnes qui avaient eu la volonté d'entrer en contact avec nous. Aucun d'entre eux n'était pop, on a découvert à ce moment-là. Era vorba despre cel puțin 3 persoane care au avut voința de a intra în contact cu noi și de a ne răspunde scrisorilor și, bineînțeles, niciunul dintre ei nu era preot. Et on a commencé, donc on arrivait nous avec quelques tonnes de matériel qui avait été spontanément donné par les familles de Sastol-Mouconduit. Ceea ce aduseserăm cu noi erau câteva tone de materiale, obiecte produse, oferite în mod spontan de către familiile din satul Sastol-Mouconduit. Et l'objectif, c'était dans un premier temps véritablement avoir une relation humanitaire. Iar obiectivul era pentru un prim moment acela de a stabili o relație umanitară. Deci prima impresie, cu siguranță, la intrarea nu neapărat în România, cât în spațiul fostei Uniunii Sovietice, această cortină de fier, așa cum ați spus, granița între Austria și Ungaria, apoi România. În schimb, mâna această dorință de a vă întâlni cu cei cu care corespondați, cu cei cu care ați făcut schimb de scrisori și care erau, practic, persoanele din satul adoptat de localitatea dumneavoastră. Cât ați rămas, atunci când s-au mai diminuat emoțiile, care au fost observațiile la Boscoteni din comuna Frumușica? La commune de Frumușica. Boscoteni. De Boscoteni, parce que Frumușica, en 90, nous ne connaissons pas Frumușica. Alors, nous sommes restés... Boscoteni, revin, pentru că Frumușica nu o cunoșteam încă prea bine atunci. Et nos impressions suivantes, c'est l'organisation. On est là, on doit rester 3 jours sur place. Trebuia să rămânem 3 zile la fața locului. Et il faut distribuer. Distribuer, on ne sait pas à qui. Pentru a distribui produse pe care le aveam cu noi, nu știam cui aveam să facem lucrul acesta. Et nous avons rapidement compris, on nous a expliqué qu'il fallait que les gens s'organisent, ce qu'ils ne faisaient pas spontanément. Il y avait une attente. On nous a expliqué que... Și am înțeles abia pe urmă că oamenii nu aveau să se organizeze în mod spontan. Din partea lor era mai degrabă o așteptare. On nous a expliqué que les gens pensaient que la France était comme la Roumanie, que l'État s'occupait de tout, mais qu'on était simplement plus riche. Am înțeles abia mai apoi că oamenii credeau că Franța este un fel de Românie în care statul se ocupa de tot și eram pur și simplu, diferența era că eram ceva mai bogați. Et là, nous avons touché du doigt ce qui allait poser problème pendant de nombreuses années, c'était comment impulser un volontariat, des idées, une organisation de la part de nos amis roumains pour répondre à notre organisation. Și puseserăm în felul acesta degetul pe rană. Am atins această problemă, cum să îi facem pe prietenii noștri români să reacționeze, să se organizeze pentru a răspunde la rândul lor părții franceze. Ați mai revenit la Boscoteni de mai multe ori, până în 2000 încă de cel puțin 4 ori, de așa cum... Plusieurs reprises personnellement. Dès 1994, nous sommes revenus à Boscoteni, mais c'est là où nous avons découvert aussi des gens qui habitaient à Frumușica et où nous avons réalisé qu'il serait plus efficace probablement de continuer ce travail à une échelle plus large, notamment avec les quelques personnes qui travaillaient dans le collège de Frumușica, qui avaient une volonté de continuer ces relations et de s'organiser peut-être un peu plus
qu'à Boscoteni. Am venit în mai multe rânduri mai apoi și începând cu 1994 am intrat în contact și cu locuitori din Frumușica, mai ales cei care lucrau la școala generală din Frumușica, oameni care toți puteau să organizeze ceva mai bine, să aibă această voință de asociere și de organizare mai bună. D'autant plus que les relations humanitaires, ça va un moment, c'est peut-être sympathique au tout début, mais ça ne peut pas continuer longtemps comme cela. Cu atât mai mult cu cât relațiile umanitare nu pot continua la nesfârșit, sunt drăguțe și folositoare pentru început, dar nu folositoare pe termen lung. Il était important pour nous de mettre en place des relations égalitaires et avec nos petits moyens depuis notre village, ça pouvait se faire essentiellement dans le domaine culturel et scolaire. Trebuia ca aceste relații să dureze, să continue pe termen lung, să capete o nuanță culturală, iar asta puteam să o facem până în legătură instituții școlare, spre exemplu, sau culturale din satul nostru. Cyril Mochet, discutăm în continuare despre aceste vizite pe care le-au făcut împreună cu ceilalți din satul, sau mă rog, din localitatea franceză pentru a ajuta și în același timp pentru a veni cu proiecte în Boscoteni, Frumușica. După o scurtă pauză, luăm o scurtă pauză și revenim la Vocile Iașului în câteva momente. Continuăm emisiunea Vocile Iașului, discutăm împreună cu Cyril Mochet, care este profesor de istorie și geografie, de asemenea fost președinte al Asociației Saseto între 1995 și 2000. Este vorba despre operațiunea Village Roman, care a început în 1988 și care viza ca o localitate din Occident să adopte un sat din România care era în pericol de sistematizare. Așa cum am văzut în prima parte, cei din localitatea Saseto au adoptat satul Boscoteni din județul Botoșani, comuna Frumușica. Au fost și cazuri de sate din județul Iași. Cu Cyril Mochet discutăm despre experiența sa în această acțiune care viza în același timp schimburi culturale, școlare și inițial umanitare, așa cum am văzut de la Cyril Mochet. Care au fost, Cyril Mochet, care au fost ulterior sau cum s-au dezvoltat relațiile? Inițial au fost cele umanitare, de ajutoare, de întrajutorare. Ulterior, intenția era aceea de a dezvolta proiecte comune, lucruri cu care totuși românii încă nu erau deprinși în acel moment. Și probabil mai erau și bariere lingvistice, nu știu în ce măsură. Effectivement, alors il n'y avait pas l'habitude de travailler en association de la part des Roumains, ça c'est évident. Partea românească nu avea obișnuința de a lucra asociativ. Prendre des initiatives était quelque chose de très difficile à mettre en place, ne serait-ce que lorsque nous avons cessé l'aspect humanitaire pour avoir des relations scolaires et culturelles, nous proposions de financer des projets pour améliorer les écoles de Boscoteni et de Frumușica. Atunci când am luat inițiativa de a începe relații culturale, școlare, am propus ca noi să finanțăm anumite proiecte ale românilor pentru ameliorarea condițiilor din școlile din Boscoteni, Frumușica. Et dans les premières années, on leur demandait simplement des idées, juste des idées. Mais ça, c'était extrêmement difficile à construire, à avoir un projet solide. Ceea ce le-am propus a fost doar să ne aducă idei, să conceapă idei și lucrul acesta în sine a fost foarte dificil de realizat. Et c'est presque sur la dizaine d'années que cette relation a vraiment existé, ça a toujours été quelque chose d'insurmontable presque. On est toujours passé à côté de véritables projets
en Roumanie. Pe durata celor aproape 10 ani cât a durat relația noastră, această problemă a fost aproape insurmontabilă a găsirii de idei și pentru a putea fi mai apoi puse în practică. Pour ce qui est de la langue, effectivement, il n'y avait pas d'enseignement du français afro-muxica. În ceea ce privește barierele lingvistice, într-adevăr nu exista o predare, nu se preda limba franceză în acel moment la Afro-Muxica. Mais nous connaissions un professeur de français à Doroi, Octavia Crasciun, qui venait nous aider. Et en plus, nous avons été époustouflés par la volonté de beaucoup de jeunes d'apprendre seuls le français pour continuer ces relations. Dar am beneficiat de ajutorul unei profesoare de limba franceză din Dorohoi, Octavia Crăciun, dar am fost în același timp uimiți de dorința oamenilor, tinerilor mai ales, de a învăța limba franceză pentru a ajuta acestei relații. Nous avons essayé, nous, de notre côté, de mettre en place des cours de roumain. De partea noastră, în Franța, am încercat să punem în practică cursuri de română, pentru a învăța limba română. Mais bon, on est resté à quelques mots, quelques petites phrases et guère au-delà. Da, bine, am învățat am rămas la nivelul câtorva cuvinte, câtorva mici fraze, niciodată mai mult de atât. Mais ce qui a été essentiel, c'est que d'un côté comme de l'autre, il y a quelques personnes, quelques familles qui ont fini par former un noyau dur et qui ont permis de mettre en place des relations sur le long terme. Ceea ce este cel mai important este că atât de o parte cât și de cealaltă au fost familii care au creat între ele relații puternice, ceea ce a permis continuarea relațiilor dintre cele două structuri pe termen lung. Il est clair qu'à Sasseto, si j'avais eu une bonne idée c'est comme une graine, si ça tombe sur un terrain stérile, ça ne sert à rien. Este clar că la Sasseto, dacă aveam o idee, poate o idee bună, dacă această idee era aruncată pe un teren infertil, neprielnic, nu servea la nimic. Là, il y a de nombreuses familles dans mon village qui ont servi de terre fertile, des gens que je salue encore, les Limard, les Julien, les Mahé, j'en oublie, les Durand. Enfin, voilà, ils sont très nombreux qui ont permis de faire vivre cette association. O serie întreagă de familii din Sasseto pe care le-am menționat au permis crearea unui teren fertil pentru ca ideile pe care le aveam să prindă rădăcini. Ideea principală a fost aceea de a susține financiar, nu, și material proiecte propuse de către România, iar dumneavoastră spuneți că aici a fost o problemă destul de importantă, că nu existau idei. Adică le era dificil să-și contureze locatarilor satului Boscuteni de atunci nevoia reparațiilor la școală, nevoia, nu știu, reparației clădirilor care țineau de viața comunității, un cabinet medical și așa mai departe. Își imaginau mai curând un fel de ajutor care se ține de familii decât de întreaga comunitate? Il était hors de question qu'on donne une aide financière aux familles. Nu a fost niciodată vorba și era exclus ca din partea noastră să trimitem ajutoare financiare familiilor Il était românești. d'abord parce que nous ne savions pas ce qui serait fait de cet argent ensuite et nous avons toujours visé la communauté, le bien de la communauté. Pentru că, pe de o parte, nu știam ce avea să se întâmple cu acești bani mai apoi, iar ideea noastră era aceea de a finanța proiectele comunității. Et pour ce qui est de l'aide médicale, nous n'avons jamais réussi à entrer en contact avec un médecin dans le village, par și în ceea ce privește susținerea cu produse medicale, spre exemplu, nu am avut niciodată posibilitatea de a intra în contact real cu un medic din comună, din sat. C'est pour ça que nous sommes concentrés sur les relations scolaires. De aceea ne-am concentrat mai degrabă la nivelul relațiilor școlare. Parce que la jeunesse c'était l'avenir du pays. Deoarece tineretul reprezenta viitorul țării. Et il y a eu de notre côté aussi, parmi les jeunes, une très grande motivation pour des jeunes allant de 7 à
7 à 18 ans. Iar în ceea ce ne privește, în cadrul celor tineri cu vârste cuprinse între 7 și 18 ani, ei au demonstrat o întreagă voință de a participa la această operațiune de conservare, de prezervare. Tant et si bien que un des grands moments de cette dizaine d'années, c'était en 1996, lorsque nous avons financé un voyage de nos amis roumains en France, dans notre village. Iar unul mă face să mă gândesc că lucrul acesta, unul dintre momentele puternice, încărcate emoțional din cadrul relațiilor noastre în 1996, când am reușit să susținem financiar deplasarea unui autocar cu locuitori din satele acestea, în Franța. Oui, la plus grande partie c'était des collégiens ou des élèves d'école primaire. Marea parte dintre ei erau elevi de școală primară sau elevi de școală generală. Et là, alors que les relations intenses s'étaient faites avec 3, 4, 5, 6 personnes jusqu'à maintenant, d'un seul coup, on avait une centaine de personnes qui étaient concernées. Și unde până atunci relațiile despre care spuneam că erau intense erau rezervate la un număr mic, 3, 4, 5 persoane, dintr-o dată mai multe zeci, sute de persoane erau implicate în acest lucru. Et je peux à coup sûr vous dire que si, à titre personnel, moi, ma vie a changé dès que j'ai mis les pieds en Roumanie en 90. Ceea ce vă pot spune cu siguranță este că personal, dacă viața mea personală a a găsit o întorsătură radicală din momentul în care în 1990 am pus picioarele aici în România. À partir de 1996 et de ce premier voyage, personne n'est sorti indemne après avoir vécu cette expérience. După 1996, nimeni nu a ieșit perdant după ce a trăit această experiență. Chiar mă pregăteam să vă întreb, pentru că întâmplător cel puțin eu cunosc mai multe cazuri cu comune, cu sate, cu familii care au mers, tot așa, călătorii cu autocarul în localități din Franța, din Belgia, din Elveția, exact călătorii precum cea pe care ați descris-o. Și vreau să vă întreb, care credeți că au fost lecțiile sau învățămintele celor care au plecat din Boscoteni în Franța și s-au întors? De ce que j'en ai compris moi, c'est d'abord la nécessité de s'ouvrir sur le monde. Era în primul rând necesitatea de a se deschide către lume. La découverte à la fois de ce que c'est qu'un pays riche, qu'on appelle un pays riche, mais aussi tout ce que ça sous-entend d'initiative personnelle. Je pense que ça a au moins touché les plus jeunes. Ceea ce ei înțelegeau prin țară bogată, dar și ceea ce înseamnă să inițiative și să reacționezi cu inițiativa. Beaucoup de ces jeunes, mai ales tinerii. Je l'ai appris depuis. Alors, il n'y a pas que des Roumains qui sont allés jeunes en France qui ont fait cela, mais n'ont pas hésité à aller travailler dans d'autres pays que la Roumanie. Et peut-être que parmi ceux que j'ai connus, la graine a été posée à ce moment-là. Mulți dintre tinerii, vorbesc despre tineri pentru că nu numai tineri au fost cei care au plecat în Franța, dar mulți dintre tinerii care au avut această experiență mai apoi au plecat să lucreze sau să trăiască în alte țări decât România și probabil că un sâmbure, o sămânță provine din această experiență. Un deceniu de relații, să spunem, între cele două localități. Ați observat cam cum anume și care au fost modificările cele mai importante în Boscoteni, de exemplu, și în același timp în comunitatea din care proveniți, în urma acestei relații? Pendant ces années-là ou maintenant? Depuis 25 ans? În acest moment, spune. În primul deceniu în care au fost relații mai apropiate și înapoi după aceea în care lucrurile au pendant cette période et après, quels ont été les changements?
pendant les années 1990, donc nous y sommes allés une dernière fois en 1998. Je veux dire, il y a eu le voyage retour où un autocar entier de Sastote sont allés à Frumușica et Boscoteni. A fost organizat un voiaj francez către România. Locuitorii din Sastote au venit în Frumușica și Boscoteni. Matériellement, ça n'avait quasiment pas bougé, sauf avec les relations téléphoniques. Il y a eu la révolution véritablement avec le téléphone portable. 98, în mod material nu existau foarte multe modificări, schimbări, poate o schimbare foarte mare, apariția telefonelor mobile. Et ça, là, évidemment, ne serait-ce que mentalement, ça réduit tout de suite les distances. Ceea ce făcea ca la nivel mental distanțele să se reducă considerabil. Sinon, en dehors de cela, je ne me souviens pas d'avoir vu de manière évidente de très très gros bouleversements. În afară de acestea, la acel moment, 1998, nu mi-amintesc să fi sesizat schimbări evidente, profunde. Ce qui était un peu désespérant. Ceea ce era cumva lipsit de speranță. Peut-être que la seule évolution qu'on ait vue, c'est l'apparition de gens plus riches et l'apparition d'une inégalité plus importante. Ceea ce ne sărea în ochi era apariția unor oameni foarte bogați, ceea ce făcea ca inegalitățile să fie cu atât mai surprinzătoare. Și după aceea, ca să ajungem până la momentul actual, cum au evoluat? Cum au evoluat relațiile între cele două localități, între oameni, până în acest moment? Comment les relations ont évolué? Oui, entre-temps, jusqu'aujourd'hui. Alors, donc ce voyage retour en 1998 a été aussi un moment très très fort. Această călătorie înspre România din 1998 a fost pentru noi un moment foarte puternic. Nous avions, le plus jeune devait avoir 7 ans dans l'autocar, le plus âgé, je vais être poli, devait dépasser les 60 ans. În autocar erau oameni cu vârste foarte variate, cel mai tânăr avea în jur de 7 ani, cel mai în vârstă depășea 60 de ani. Et ce groupe de Français qui avaient des relations simplement associatives s'est retrouvé dans véritablement une aventure. Acest grup de francezi care nu aveau până atunci decât relații pur asociative s-au văzut puși în fața unei aventuri. Avec là aussi des émotions extrêmement fortes, des gens qui vivaient dans des familles à Boscoteni ou à Frumușica ont découvert un autre style de vie. Enfin, c'est quelque chose qui permet. Și aici este vorba despre un moment foarte puternic și tușant. Oamenii care locuiau la Boscoteni și Frumușica au descoperit un mod de viață diferit. Pour des jeunes de sortir un peu de la culture de la consommation facile, toute prête, et de se frotter véritablement à l'histoire, à la géographie d'un autre pays, et ça a été très très riche. A fost foarte îmbogățitor pentru aceste persoane care au ieșit din viața lor curentă de consumerism, să spunem, și s-au lovit direct de istorie, de viața unor alți oameni. Je dirais que les années 96 à 2000 ont été le zénith de nos relations. A zice că perioada 1996-2000 a fost punctul culminant al relației noastre. Et puis il y a quelque chose qui a commencé à bloquer, puisque nous, de notre côté, nous voulions absolument que nos amis roumains s'organisent en association. Apoi a fost ceva care a dus la un blocaj, deoarece noi, pe de o parte, partea franceză, doream ca prietenii noștri români să se asocieze, să se creeze într-o asociație. À partir de 99-2000, il semblerait que ça se soit mis peu à peu en place. Spre anul 2000, încet, acest lucru a apărut că se pune în practică. Et en 2000, des gens qui étaient un peu dans l'association roumaine, un peu d'autres en dehors, ont voulu faire à nouveau un voyage
en France. Apoi, în anul 2000, oameni care se aflau și în cadrul, erau parte din asociația românească, dar și oameni care nu făceau parte din această asociație, au dorit să se deplaseze într-un voiaj în Franța. Ce qui nous a posé un gros problème, parce que fallait-il financer un voyage qui était organisé en dehors de l'association qu'ils avaient enfin créée, ou parce qu'il fallait accueillir tous les amis de ce village qui voulaient venir. Ceea ce ne-a pus în fața unei dificultăți. Ce trebuia să facem? Să finanțăm deplasarea unor membri ai unei asociații pe care ne-am dorit-o să fie constituită, sau să finanțăm deplasarea unor prieteni pe care îi aveam din satele respective? Ou fallait-il dire non, non, vous avez une association qui décide, nous ne finançons que les projets de cette association. Sau poate ar fi trebuit să spunem, nu, aveți o asociație care decide în cadrul acestor relații, nu vom finanța decât ceea ce această asociație organizează. Nos amis roumains se sont déchirés sur ce sujet, mais nous aussi, en France, on n'était pas d'accord. Prietenii noștri români au avut, mă rog, s-au partajat ca opinii în această problemă, dar și din partea franceză, francezii s-au partajat ca opinii. Et malheureusement, des gens qui en France travaillaient depuis 10 ans ensemble de manière intensive pour cela, ont fini par se disputer, se séparer, et l'association a commencé à péricliter. Iar în Franța, oameni care de ani de zile, de zeci de ani de zile lucrau pentru a face ca această asociație să existe, proiecte în cadrul acestor asociații să existe, au sfârșit prin a se despărți, a se certa pe de o parte, ceea ce a făcut ca viitorul să fie periclitat. În fond, multe astfel de asociații au ajuns în puncte asemănătoare, chiar fără neapărat dispute, ci faptul că la un moment dat curiozitatea mai dispărea. De ce genre sont arrivés dans des points similaires, même pas forcément sans dispute. Dar faptul că ați observat crearea unor inegalități încă destul de devreme, en 1998. Le fait que vous avez observé des inégalités assez tôt, en 98. Mă face să vă întreb cum vedeți dumneavoastră că au evoluat lucrurile pe ansamblu, în viața rurală din România, în acești 25 de ani de când am ieșit din comunism. Comment observez-vous la vie pendant ces 25 ans depuis la chute du régime communiste, la vie des villages roumains vus de loin? Alors, je tenais beaucoup à mon retour en Roumanie 25 ans après pour faire le bilan aussi avec un regard să vin acum la 25 de ani în România pentru a face un bilanț acum cu un ochi de istoric. Et l'évolution est absolument extraordinaire. Il y a une accélération manifestement dans les années 2000-2010. Mai ales după 2000-2010, evoluția este una foarte accelerată, o explozie. Et ce qui me frappe, c'est par exemple la multiplication des automobiles, pas forcément des petites automobiles. Ceea ce mă frapează cel mai mult este apariția atâtor automobile și nu tocmai mici. L'état des routes. Starea drumurilor care a evoluat. Et dans les villages donc, que je connais, ces écoles et collèges qui enfin ont été refaits à neuf, avec du matériel sophistiqué à l'intérieur. Et étrangement, ou paradoxalement, c'est au moment où la population diminue de plus en plus, il y a de moins en moins d'enfants, que les écoles deviennent interesante. Iar în cazul acestor sate pe care le cunosc, evoluția tehnică a școlilor acestor sate, care au fost refăcute uneori ca noi și, în mod paradoxal, ele sunt acum în stare tehnică foarte bună, iar populația diminuează din ce în ce mai mult. L'autre chose frappante, c'est la volonté de se construire des maisons que je trouve gigantesques. Iar alt lucru, așa zis, interesant, este voința oamenilor de a-și construi case pe care eu le găsesc gigantice. Ce serait intéressant de savoir ce qui motive profondément les gens pour avoir ces maisons
qui, même à côté de beaucoup de maisons en France, sont vraiment très grandes, avec des pièces, des couloirs imposants. Ar fi interesant de văzut care este motivul care i-a împins pe acești oameni să-și construiască astfel de case, care chiar făcând comparații cu casele franțuzești sunt foarte mari, cu camere foarte mari, holuri impozante. Voilà. Et l'autre chose qui me frappe aussi lors de ce retour, c'est j'en ai un peu parlé tout à l'heure, la disparition quasiment totale des jeunes que nous avions rencontrés dans les années 90. Iar unul dintre lucrurile care m-a frapat foarte tare, revenind, este dispariția aproape totală din sate a tinerilor pe care i-am întâlnit în 1990. Dispariția tinerilor. Nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Vreau să vă mai întreb, revenind la acest aspect pe care l-ați subliniat, că începuseră să crească diferențele dintre cei care se îmbogățeau și ceilalți care încă nu se îmbogățeau, desigur. Credeți că bogăția acum se distribuie mai echitabil? Vous croyez que la richesse se distribue en ce moment plus équitablement? D'une manière plus équitable. Ça, il faudrait, je ne peux pas répondre honnêtement, il faudrait des chiffres. Mi-ar trebui în fața ochilor cifre, nu cred că aș putea să vă dau un răspuns onest. Il y a manifestement un enrichissement d'une partie de la société. Este în mod evident vorba despre o îmbogățire a unei părți a populației. Je ne me fais pas d'illusions. Ce qui se voit, ce n'est pas la totalité. Il y a maintenant des quartiers requilants à Iași, il y a des gens qui vivent manifestement très très bien, mais comme en France, la pauvreté se cache, elle va se déplacer ailleurs. Și nu fac iluzii, ceea ce se vede nu este ceea ce există în totalitate, pentru că există părți foarte sărace care sunt mai ascunse și pe care nu le pot vedea. Non, je crois que la Roumanie est entrée dans un processus qui est le même dans toute l'Europe, qui est un processus où on continue à fabriquer des richesses, énormément de richesses. România s-a înscris într-un proces la nivel european, acela al producerii de bogăție. Mais où le contrat social qui permettrait à chacun de véritablement en profiter n'a pas été encore véritablement écrit. Iar contractul social care ar fi trebuit să permită tuturor să împartă această bogăție nu a fost scris în mod concret. Am ajuns la final. Mulțumim foarte mult, Cyril Mouquet, pentru aceste detalii legate de aceste relații dintre comunități, mici comunități din Franța, mici comunități din România, în special în primul deceniu din perioada de după căderea comunismului în România. Așteptăm opiniile dumneavoastră la adresa de e-mail a emisiunii Vocile Iașiului, arondigi24.ro sau pe pagina de Facebook, facebook.com/Vocile Iașiului. Sunt Ovidiu Mihoiuc, ne revedem ca de obicei de luni până vineri de la ora 19. Seara liniștită!